Rosie și prietenii ei. Stejar face o livrare specială. Grozav desen, Rosie, aproape la fel de colorat ca mine. Mulțumesc, Manny. Gata, l-am terminat. Lui Holly ar plăcea, Rosie. Bună idee, Stejar. Îl duc ei. Oh, stai, n-am timp. I-am promis lui Țup-Țup că o să-l ajut cu avionul. Nici o grijă, poți să-l lași la mine. O să-i dau desenul lui Holly când o să o văd. Mersi, Stejar. Ești un fel de copac poștaș, pa! Eu m-aș pricepe la livrări. Manny, poștașul la dispoziția dumneavoastră. Las pe mine, îl duc eu lui Holly. Ai grijă să ajungă la destinație. Ce-i cu graba asta? Țup-Țup! Ești gata să-ți pornești avionul? Oh, ai nevoie de ajutor, Țup-Țup? Nu, și înainte de a întreba, nu am încurcat instrucțiunile, Rosie. Doar că lipsește o piesă. Asta, Țup-Țup? Culorile astea! Ce frumos! Ce drăguță e Rosie! Ce spui de prima mea livrare în calitate de poștaș? N-a fost rău, nu? Am un desen pentru Rosie în semn de mulțumire. Așteaptă! Poți să-l duci pe dealul lui Stejar? Trimite-l acolo! Să-l trimit? Dar în ce să-l ambalez? Ai o cutie veche de carton, Holly? Îmi plac gogoșile! Poșta! E o cutie poștală, nu o trambulină! Cum e confortabilă? Îmi cam gâdilă scoarța, dar mă bucur tare mult. Nu mă deranjează. Iată prima ta scrisoare. Oh, salut, Holly! Pentru cine e? Nu ghicești, Stejar? Să vedem. Rosie? Moș Martin? Will? Mierlă? Țup-Țup? Da. Oh, să nu uit de astea. Nu pot să trimit scrisorile fără timbre. Bine gândit, Holly! Mă duc să fac livrările. Mersi, Stejar! Mulțumesc, Stejar! Îmi place să trimit lucruri prietenilor mei, dar e mai distractiv să le primesc. Mă bucur să fiu de ajutor. Abia aștept prima mea scrisoare. Ce se petrece aici? Ai o scrisoare? Manny livrează corespondența, Mierlă. Păi el este primul nostru poștaș. Poftim? Eu zbor mult mai bine decât el. Aș fi un poștaș mult mai bun. Păzea, cerule! Vine acum! Țup-Țup, cred că aripile sunt invers. Nu, mă descurc. Să facem un test de zbor. Poți să te uiți dacă vrei. Oh, salut, Manny! Livrarea specială a poștașului Manny. Poștașul Manny? O, da, Stejar e copac de poștă acum. Să aveți un loc pentru corespondență de acum, vă rog. Mulțumesc. Bine, Manny. A mea e de la Holly. La fel și a mea. O să fac o cutie poștală pentru corespondența viitoare. Regret, Rosie, nu te pot ajuta. Am un avion de lansat. 3, 2, 1, decolarea! Țup-Țup, vrei să te ajut? Nu, mersi, Rosie. O să mă descurc singurel. O să arate atât de frumos! Bibi, la o parte, Holly, vine cutia poștală. E frumoasă, Will! Da, să vedem cine primește mai multe scrisori, tu sau eu? Depinde câte scrisori trimiți, Will. Zboară, zboară, avionule! Zboară!
Bietul Țup-Țup, mă ocup de cutia poștală, altfel l-aș fi ajutat. Nu am nevoie de ajutor, Lișiță. Păcat că nu poate da din aripi. Zboară! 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 Pom, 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 pom. Oh, salut, Manny! Am terminat cutia poștală la țanc. Mersi, Moș Martin. Dacă cineva ar trebui să fie poștaș, acela sunt eu. Ia stai așa! A fost ideea mea! Și Stejar a avut ideea. Hei, important e ca toată lumea să-și primească scrisorile în siguranță. Și rapid! Eu sunt mai rapidă decât o să fii tu vreodată. Să vedem! Cine ajunge ultimul la Lișiță e o cărpă de șters praful! Am reușit! Eu am fost primul! Ba nu, spune-i, Lișiță. Nu contează, mi-ați distrus cutia poștală. Scuze, unii dintre noi au îndatoriri de poștaș urgente. Ce mulți vizitatori am de când sunt copac de poștă. Cutia ta poștală va fi foarte grea, Stejar. Nu mă deranjează, vreau doar ca toți să aibă corespondența în siguranță. O să primesc o mulțime de scrisori. Și eu! Bravo, Stejar! E o idee foarte inspirată! Hei, nu poți să le iei pe toate. Vreau să livrez și eu. Sunt ale mele! Du-te și curăță ceva, cărpă de șters praful! De ce nu zbori, avionule? Hei, pleacă! Dăm drumul! Dăm și mie. Oh, nu! Sunt peste tot! Haideți să căutăm scrisorile. Toți mi-au încredințat mie scrisorile. Trebuie să le recuperăm. Bravo, Țup-Țup! Ai salvat scrisorile. Cum să-ți mulțumim? Veniți cu mine! Gata? Și luați-vă zborul! Wow, avionule, ai reușit! Ai zburat! Bine că am reușit. Ajutor! Toți și-au primit scrisorile. Nu poște poștă! Stejar fericit! Am uitat de Stejar! A fost ideea lui, însă lui nu i-am trimis nimic. Nici o grijă, îi trimitem. Ce e de făcut, Rosie? Îmi aduci niște hârtie și carioci, Holly? Nu uitați de timbre! Gata? 1, 2, 3! Zburați! Ce e asta? Scrisori? Pentru mine? Iar asta e de la Moș Martin. N-am mai primit scrisori până acum. Mă ajut să trimit scrisori de mulțumire, Holly? Desigur! Ești cel mai bun copac de poștă din lume! Îmi place să trimit scrisori, ca prietenii să știe că țin la ei. Cine mi-a trimis asta? Eu nu arăt așa. Rosie, tu ai fost? Îmi pare rău, Țup-Țup. Am vrut să fac un desen frumos, dar m-am cam grăbit. Nu-i nimic. Aștept să vezi desenul meu. Țup-Țup? Livrare specială!
Trebuie să le arăt. Rosie și prietenii ei. Apă, apă peste tot. Te-am prins! Așa e mai bine. E rândul meu! Plăcut și răcoros. Ce cald e azi! Se joacă toată lumea cu apă. Salut, Moș Martin! Vrei să ne jucăm în piscina mea? Azi nu, Holly, privește, trebuie să ud toate legumele. Am pornit! Păstrează-mi și mie niște apă mierlă. Vin acum! Gata, ar trebui să ajungă. Hei, Lișiță! Vii și tu aici? Acum sunt ocupată, Mierla. Am o gaură în cuib. Adun rămurele să-l repar. Pardon, scuzați deranjul. Suntem noi pe aici, Ned și Matt. Matt și Ned, și ne întrebam... Cine-i șeful pe aici? Nimeni nu e șeful. Aici împărțim totul. Câtă generozitate, nu crezi? Categoric! Mulțumesc! Sunteți foarte săritori! E cam cald pentru toată agitația asta. Zece găleți? Și încă nu e plină? Fiindcă dai pe lângă. Ce-a fost asta? E caniculă mare astăzi. Am absorbit un pic de apă din pământ în rădăcini. Uitasem că și tu ai nevoie de apă. E prețioasă. Fără apă n-ar exista nici plante, nici animale. Eu nu irosesc niciodată. E timpul să-mi refac cuibul. Acum, crenguțe lungi în spate. Bețe! Sunt perfecte! Dacă încep cu gaura cea mare... Cuibul meu! Unde a dispărut? Hei, Rosie, îmi împrumuți furtunul tău? Desigur, Will. Te-am prins! Mașinuța mea e cam prăfuită. Aș vrea să o spăl. Azi e apă peste tot. Grozav, nu? Ce-a fost asta? Ajutor! Oh, nu! Parcă ar fi Holly. Ce-ai pățit, Holly? Rosie, am făcut un lucru îngrozitor. Mi-am umplut piscina cu apă din pârâu, iar acum... am folosit toată apa. Imposibil să o fi folosit pe toată. Nu! Will a folosit multă apă. Să-și spele mașinuța, am văzut eu. Și voi nu, cu stropitorile voastre. N-are rost să dăm vina unii pe alții. Trebuie să lămurim problema. Moș Martin, n-ai văzut vreun cuib prin preajmă? Un cuib? Nu, Lișiță, l-ai pierdut? Mai rău, mi l-a luat cineva.
M-am întors un pic și a dispărut. Vai! Am bețe pentru mături în magazia mea. Le-am putea folosi pentru un cuib nou, dacă vrei. Ce spui? Frumos din partea ta, Moș Martin. Ce-i asta? Oh. Cineva le-a luat pe toate. Exact asta a pățit și cuibul meu. Uite, au scăpat câteva. Să vedem unde duce dâra de bețe. E imposibil să dispară un pârâu. Poate a secat din cauza soarelui. Ce-i cu agitația asta? Oh! Hei, cine a luat pârâul? Noi am mirosit apa și am folosit toată apa din întreaga lume. Nu știm sigur, Holly. Atunci, unde a dispărut? Nu știu, dar voi afla. Unde te duci? Să aflu unde a dispărut apa. Salut, Rosie! N-ai văzut pe undeva cuibul lișiței? Nu! Și el s-a pierdut? Noi am pierdut pârâul. Unde a dispărut? N-am cuib, n-am apă. Ce-i de făcut? Rosie, ce-i cu larma asta? Parcă ar fi... Apă! Rosie, ce caută un zid în pârâu? Nu e zid, e un dig. Grozav, nu-i așa? Tocmai am terminat. Met și net. Net și Met, vă place casa noastră? Salut! Sunteți castori, nu-i așa? Stejar mi-a zis că trăiesc în apă și ridică diguri ca să prindă pește. Interesant! Ar trebui să încerc și eu. Toate bune și frumoase, dar cine v-a dat voie să luați bețele? Prietenii voștri. Noi? Ei au zis că noi împărțim totul, așa că am luat ce-am găsit. Cred că noi am zis ceva asemănător. Dar n-am spus că pot să ia totul. Și în niciun caz pârâul acesta. E pârâul nostru. Nu, e pârâul lor. Pe care îl împart cu toții. Hai, Met, să dărâmăm digul chiar acum. O să-l refacem în altă parte. Știm că prezența noastră nu este dorită. O să ne descurcăm fără casă. Sărmanii. Stop! Am o idee mai bună. Pârâul e al tuturor, nu-i așa? Da, așa e. Desigur! Să găsim o cale de a-l împărți. Net, Met, puteți dărâma doar o parte din dig? Sigur, imediat! Hei, bețele astea mi-ajung pentru un alt cuib. Vedeți? Ne putem bucura cu toții de pârâu dacă îl împărțim. Da, iar noi nu o să mai irosim apa. Adică nu ne mai jucăm cu stropitorile, dar mie mi-e cald. Dacă împărțim apa... Ești gata, Țup-Țup? Da! Hei! Wow! Ne răcorim și în același timp udăm legumele lui Moș Martin. E rândul tău să uiți florile, Țup-Țup? Dar eu le-am udat ieri. Iar eu le-am udat alaltă ieri. Problema se poate rezolva într-un singur fel. Gata?
Gata de o baie bună? Rosie și prietenii ei. Ursulețul Martinica. Țup-țup, te-ai mișcat? Oh, dar stau nemișcat de mult. Pot să arunc o privire? Mai întâi trebuie să termin portretul. Stai nemișcat. Cine să fie? Nu trage cu ochiul țup-țup? Oh, bună, Martinel! Bună, Rosie! Ei bine, iată-l! Pe cine, Martinel? Ei? Oh, unde a dispărut? Martinică! Alunec! Martinică e nepotul meu. Astăzi voi avea grijă de el. Nu e simpatic? Ba da! Bună, Marti! Mică? Roșu! Acolo! Nu aș face asta în locul tău. Leagă-ne! Bine, vin. Este extrem de activ. Cred că am să fac alt portret, țup-țup. Mai sus! Pasăre! Eu sunt Mierlă, dar tu cine? Cra? E nepotul meu, Martinică. Mereu e așa drăguț. Iar tu întârzi mereu. Cuibul tău! Da, trebuia să mă ajuți să caut rămurelele pentru cuib. Oh, regret, am uitat. M-am ocupat de Martinică astăzi. Cra! Ai uitat. Prietenii buni nu uită. Pasăre! Mierlă! Dacă Martinel poate avea un nou prieten, și eu pot. Voi inventa unul. Un nou prieten. Nu e o idee prea bună, Rosie. Stai pe loc. Îți stă bine. Pleacă! Aceștia sunt prietenii mei foarte buni. Rosie și Țup-țup. Poftim? Mierlă Roz vă salută. Mierlă Roz? Dar nu e nimeni aici. Naivule, asta pentru că Mierlă Roz e prietena mea invizibilă, magică. Invizibilă? Da, nu ai cum să o vezi, e invizibilă. Aha. Bună, Mierlă Roz! Bună, Mierlă Roz! Vino, Mierlă Roz, să-ți prezint locul de joacă. Viespe! Mai repede! Cred că e ora somnului. Nu ești obosit, Martinică? Pasăre! Îmi pare rău că am uitat de tine, Mierlă. Nu e nimic, am un nou prieten foarte bun. Salut-o pe Mierlă Roz. E magică și invizibilă și de încredere. Spre deosebire de alții.
Pasăre! Sunt Mierlă! Regret, Martinică, dar nu cred că Mierlă are chef de joacă. Da, vreau! Cere frumos și poate că îți vor da voie să te joci. Cine e micuțul? El e Martinică și dorește să-l lași pe mașinuța ta. Sigur că da! Vino aici! Oh, mulțumesc! Mi-ar prinde bine o pauză. E a ta. Mersi mult! Oh. Ce drăguț e! E problemă. Culcă-te, închide ochișorii, nu trage cu ochiul, numără oițele și... în sfârșit, a dormit. Cra! Cra! Pasăre! Oh. Ești foarte amuzantă, Mierlă Roz. Bună, Mierlă! Uită-te la noi! Vrei să te împing? Stop! Atenție pe unde calci! Era să o calci pe Mierlă Roz. Regret, n-am văzut-o. Normal, pentru că e invizibilă. Vino, Mierlă Roz, vino să-ți arăt dealul lui Stejar. E mult mai liniștit. Pasăre! Sunt Mierlă! Ce zâmbet frumos! Mersi, Rosie! Vorbeam cu Stejar. Oh, mulțumesc! Și al tău este frumos. Nu întrebați, nu vreau să vorbesc despre asta. Ce s-a întâmplat, Mierlă? Nu vrea să vorbească despre asta. Martinel a uitat că trebuia să mă ajute azi. E tot cu Martinică în sus, Martinică în jos. Cred că e geloasă. Nu mișca, țup-țup. Mă gândeam că dacă îi arăt că am și eu un nou prieten, Mierlă Roz, da, poate că ar fi... Gelos? Da, și că poate va vrea să se joace cu mine, nu cu... Dar tot cu Martinică vrea să stea. Cra! Hei, Rosie, l-ai văzut pe Martinică? E foarte simpatic. Nu cred că l-am mai văzut pe Martinel așa obosit. Pasăre? Pasăre! Mierlă! Ei, Martinică vrea să se joace cu tine. Tu vrei să te joci cu Martinel. De ce nu vă jucați împreună? Cred că i-ai face o favoare lui Martinel. Pasăre! Mierlă! Mierlă! Frumoasă! Așa crezi? Nu mi-ai spus că Martinică e așa fermecător, Martinel? Oh, Mierlă! Regret că am uitat. Prieteni? Prieteni! Mierlă! E timpul? Sărim! Îmi plac gogoșile. Haide, Rosie, să vedem. Ta-da! Eu unde sunt? Acolo! După ce am stat atât nemișcat, eu sunt acolo. Eu stau nemișcat de ani de zile. Rosie, Da, țup-țup. cine ți-e mai apropiat? Tu, desigur. Deci, dacă eu îți sunt mai apropiat, de ce sunt așa de mic în tablou? Cele mai bune lucruri vin în pachetele mici. Ca
și prăjiturile, biscuiții, căpșunele, ouăle și bomboanele mentolate. Dar nu și viespile. Ajutor! Pleacă de aici! Țup, țup! Rosie și prietenii ei. Cea mai lentă cursă posibilă. Cine ajunge primul la călușei Rosie? Trebuie să câștig. Trebuie să câștig. Bietul țup-țup pierde mereu. Poate de data asta. Câștig! Am învins! Am învins! Sunt cel mai iute! Bravo, țup-țup! Haha! Tocmai am învins-o pe Rosie la viteză. Serios? Da, într-un fel. Sunt cel mai iute! Sunt cel mai iute! Nu mai iute ca mine. Will e mai iute ca oricine. Dar țup-țup a învins-o pe Rosie. Te întrec oricând, Will. Vrei să încercăm? Eu consider că sunteți egali. Dar unul dintre noi trebuie să fie mai iute, nu? Bine, țup-țup. Cine ajunge primul la livadă? Oh, nu! L-am lăsat pe țup-țup să câștige. Pe Will nu-l va întrece. Stați! Dacă vreți să vedeți cine e mai iute, trebuie să țineți o cursă mare, cu linie de start, cu un arbitru și premiu pentru învingător. Sună bine! Și mie. Vai mie! Voi câștiga orice cursă. Treziți-mă când putem începe. Dacă te întrec pe tine, Rosie, atunci pot întrece pe oricine, nu-i așa? Dacă vrei să câștigi cursa asta, îți trebuie ajutorul meu. Să înțeleg că vor să țină o cursă mare? Cea mai mare cursă. Ce spui de o cursă circulară, de jur împrejurul grădinii? Wow! Sunt kilometri întregi! Și premiul pentru câștigător va fi un coș de afine. Știu că Martinel are destule. Gogoș! Gogoș! Trebuie să fii pregătit. Și sari! 1, 2, 3! Pista de curse e gata! Hai să vedeți! Și învingătorul va primi un coș de afine. Afine! Trebuie să câștig, Rosie. Sari ca pe arcuri, nu uita! Ce-i cu țopăitul ăsta? Mă antrenează Rosie ca să-l întrec pe Will. Ar trebui să te pregătești de cursă. Hei, e a mea! Rosie îl pregătește pe țup-țup, iar învingătorul primește un coș mare de afine. Trebuie să-ți fiu antrenor. Sunt oricum mai iute. Nu-mi trebuie antrenament. Îl voi întrece pe țup-țup la orice cursă. Ar trebui să vezi pista. E uriașă. Începeți de aici. Alergați prin labirint, pe lângă pădure, prin terenul de joacă, pe după leagăne, prin grădina lui Rosie și treceți linia de final aici. Cursa începe la ora 3, deci aveți timp destul să vă pregătiți. Ajutor! O poți face, țup-țup. Trebuie să sari ca pe arcuri. Nicio grijă. Cu ajutorul meu, minunea Will câștigă sigur. Mai vedem noi. Nu-i așa, țup-țup? Ăsta e locul unde găsim afinele. Niam!
Încântător! Gata, Will? Gata, Țup-Țup? Pe locuri? Fiți gata? Start! Hai, Țup-Țup! Hai, Will! Hai, Țup-Țup! Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede! Țup-Țup va câștiga. Nu. Will e mai iute pentru că l-am antrenat eu. Intră în labirint. Nu mă poți prinde. Vedeți ceva? Țup-Țup! Da, știam eu. Nu pot să mă uit. Hai, Țup-Țup! Gândește-te la afine! Tot eu sunt mai iute. Will câștigă! Ura! Ai grijă de afine, Moș Martin. Vor fi ale noastre, sigur. Nu fi așa de sigură de asta. Oh, Țup-Țup va fi tare dezamăgit dacă nu câștigă. Antrenamentul m-a istovit. Trebuie să mă odihnesc. Am totuși avantaj mare. O scurtă odihnă. Afine, afine. Sari ca pe arcuri, Țup-Țup. Ca pe arcuri. Ca pe arcuri. Să recuperez. Will? Doarme. Poate mă pot opri un minut. Îl pot înfrânge pe Will dacă pornesc înainte ca el să se trezească. Ar fi trebuit să ajungă deja. Se vede ceva? Nu! Sper că nu au pățit ceva. Cine câștigă? Cine câștigă? Nu-mi pasă cine câștigă. Vreau doar să fiu sigură că sunt bine. Să mergem să-i căutăm. Țup-Țup! Will! Nu sunt aici. Cra! Nu-mi vine să cred. I-ai găsit? Trezirea! Ai o cursă de încheiat. Șș, sunt epuizați. Hai, am o idee mai bună. Uite că vin! Cine a câștigat? Am reușit, Rosie. Păi, v-am împins deodată dincolo de linia de sosire. Deci ați câștigat amândoi. Deci, a venit momentul să împărțim afinele? Oh, da, mi-e tare foame. Nu contează că ați terminat deodată. A fost o cursă grozavă. Și împărțim bucuroși premiul, nu, Țup-Țup? Da, suntem amândoi învingători. Rosie, privește cât de repede mănânc eu afine. Nu mai repede ca mine? Rosie? Da, Țup-Țup. Nu-i așa că nu contează deloc cine-i mai iute? Eu sau Will? Nu, Țup-Țup. Nu e totul un concurs. Acum,
Haide să ne culcăm. Eu pariez că adorm înaintea ta. Pariez că nu. Am câștigat! Somn ușor, Rosie. Somn ușor, Țup-Țup. Rosie și prietenii ei. Ocolul pământului într-o zi. Îmi plac baloanele tale, Holly. Și mie. Vor să se înalțe spre cer. Știu. Trebuie să țin ața foarte strâns. Poftim, Holly? Mulțumesc, Moș Martin. 97, 98, 99... Will, spune-mi, ce ai pe minge? Planeta Pământ, unde locuim cu toții, dar nu știu ce-s locurile astea. Nici o grijă, Will. Din fericire, sunt un cameleon umblat prin lume. Să vedem. Locul ăsta cu vârful însăpezit e regiunea arctică. Serios? O fi frig acolo? Locul ăsta mare e Africa. Foarte cald. Da, și eu am călătorit mult, să știi. Pe bune? Unde ai fost? Acolo. Oh, deșertul Sahara? Și acolo. Polul Sud? Da, de multe ori. Îmi place dealul meu, însă aș vrea să călătoresc. Dar, întrucât am rădăcinile înfipte în pământ, nu o să călătoresc niciodată. Nu-i nimic. Toată discuția asta îmi provoacă mâncărime la picioare. Vreau să plec într-o nouă aventură. Da, și eu. Nu! Asta-mi dă o idee. Busolă este. Telescop este. Sandvișuri sunt. Baloanele astea o să vă ducă în înaltul cerului. Cârma o să vă permită să zburați unde vreți. Stânga, dreapta, sus, jos. Mulțumim, prieteni! Am pornit! Adios! Cu bine! Uite că am plecat în lume. Iar primul popas, Spania. Nu! Vreau să mă duc în Egipt să văd piramidele. Au plecat în călătorie. Stejar e trist. Păcat că el nu poate călători. Mi-a venit o idee. Dacă Stejar nu poate pleca în lume, o să aducem lumea la Stejar. Bine, deci suntem de acord în sfârșit? O să vedem magnificul mare zid chinezesc? De acord, o să zburăm spre est. Ce tot faci? Estul e încoace. Archie, păsările au un simț al orientării înnăscut. Am busolă! Uite, îți arată în ce direcție e estul. Wow! Am avut busolă. Poftim, Stejar, propriul tău bilet în jurul lumii. Serios? Dar cum? Pleci în Africa. Africa e un loc foarte mare. Multe animale locuiesc acolo. Girafe înalte, elefanți mari și maimuțe năzdrăvane. Delicioasă! În Africa sunt jungle și deșerturi și muzică grozavă. Să dansăm pe ritmuri de tobe africane. Rosie, e minunat! Parcă aș fi Aevea în Africa. Să recunoaștem, ne-am rătăcit. Din vina cui, ha? Trebuie să coborâm să cerem îndrumări. Am putea fi oriunde. Stai!
aud tobe. Iar eu văd o maimuță. Ultima dată când am fost în Africa mi-a luat mai mult timp. Asta demonstrează că soluția mea a fost mai rapidă. N-avem nevoie de busola ta. Oh, un leu! Un leu! Repede! Nu vreau să fiu în Africa! Oh, wow! Și iată-l pe regele junglei! Leul! Uimitor! Așa e mai bine. Nu cred că o să ne întoarcem prea curând acolo. Acum învelește-te bine, stejar, fiindcă următorul nostru popas va fi în regiunea arctică, la Polul Nord. Inuiții care locuiesc acolo construiesc uneori case din zăpadă. Bună ziua! E ger afară, dar cald și plăcut în igluul meu. Și prind pești prin găurile sparte în gheață. Pește la ora ceaiului. Măi să fie! Dar trebuie să fim atenți la urșii polari care doresc la rândul lor pește la micul dejun. Păzea! În spatele vostru! Ai! Sandvișurile au dispărut. Regret, mi s-a făcut foame. Și mie, sunt flămând. O să găsim ceva de mâncare acolo jos. Zăpadă? Ai, caramba! Polul Nord! Un urs polar! Zboară, zboară, zboară! Următorul popas, Australia. Instrumentul ăsta muzical se numește didgeridoo. Oh, îmi place cum sună. Ai nevoie de forță ca să cânți. În Australia trăiesc cangurii. Sar de colo-colo și își puii într-un marsupiu special. Tot aici a fost inventat bumerangul. Când îl arunci, se întoarce. Wow! Wow, Rosie! N-am mai văzut așa ceva. Ai, un bumerang? Oh, oare suntem în Australia? Ia să coborâm să verificăm. Oh, m-am săturat. Oh, nu-mi plac călătoriile. Dar încă n-am aterizat nicăieri. Vreau doar să merg acasă. Mi s-a făcut foame. Să mergem atunci. Mai încet! Oare unde suntem? Un tigru! De n-aș fi plecat de pe dealul lui Stejar. Mierlo? Nu acum, Rosie. Rosie? Ne-am întors? Ne-am întors! Oh, Rosie, ne-am distrat de minune! Ne-am dus în Africa și am văzut un leu, apoi un urs polar la Polul Nord. Lui Archie a fost frică, dar l-am ajutat, dat fiind că sunt o călătoare experimentată. Înțeleg. Ne pregăteam să-i arătăm lui Stejar India. Vreți să ne ajutați? Oh, India! Știu totul despre India. Oh! Fantastic! Vă mulțumesc frumos, prieteni dragi! Am călătorit în jurul lumii fără să plec de pe deal. Mulțumesc!
La fel și Mierlă. Dacă aș putea călători undeva în lumea largă, aș alege India pentru dansuri. Tu ce-ai alege, Țup-Țup? Un loc cu multe hamacuri în care să lenevesc și să dorm toată ziua. Hai cu mine, Țup-Țup. Știu locul perfect în care poți visa toate lucrurile văzute astăzi. Trebuie să le arăt. Rosie și prietenii ei. Steluța. Vila culcare, Țup-Țup? Te uiți de mult prin telescop. Mă uit la toate stelele. Privește, se văd. Wow! Privește! Ce anume, Țup-Țup? O stea căzătoare. Wow! E uimitor! Crezi că le-a mai văzut cineva? Vom afla dimineață. Erau cel puțin 10. Strălucitoare. Întru totul magice. Salut, Rosie! Salut, Țup-Țup! Ați văzut? Stelele căzătoare? Da. Erau superbe, nu-i așa? Eu dormeam, așa că nu le-am văzut. Poți să le vezi în cărticica mea. Mulțumesc, Țup-Țup. Poate se vor întoarce la noapte. Unde se duc stelele căzătoare? Se duc? Păi, Ele, tu știi, Stejar? Păi, uneori, stelele căzătoare zboară în spațiu, iar alteori cad pe pământ. Adică ar fi putut cădea aici? Presupun că da. Hei, Will, pot să mă joc cu mingea ta? Mingea? Bine. Ai grijă, Manny! Sunt bine. Poate ai nevoie de câteva lecții în arta jocului cu mingea. Hei, unde-i Holly? Era aici acum un minut. Sper că nu-i tristă că n-a văzut steaua căzătoare. E singura care nu a văzut-o. Ce-ar fi să stăm treji diseară să mai căutăm stele căzătoare? Da! E o idee grozavă. Perfect! Aici erai, Holly. Ascultă, nu ne băga în seamă, bine? Plănuim o surpriză pentru tine. Și eu plănuiesc o surpriză pentru voi. Pe curând! O să caut stelele care au căzut de pe cer azi noapte. Zău? Hei, cum rămâne cu antrenamentul? Oh, da! Prinde! Cred că am penele alunecoase. Cu un pic de exercițiu o să înveți să prinzi, Manny. Într-o zi. Aici scrie că de aproape stelele n-au formă de stele. Nu sunt decât razele soarelui. Frunze. E în ordine, steluțelor. O să am grijă de voi. Lanternă? Este. Periuțe de dinți? Sunt. Holly! Nu? Rosie, Țup-Țup, priviți ce-am găsit. Ce sunt, Holly? Stele? Le-am găsit în grădină. Sunt stelele căzătoare pe care le-ați văzut căzând de pe cer azi noapte. Sigur sunt stele căzătoare, Holly? Da!
Stejar spune că uneori cad pe pământ, dar îmi fac griji pentru că lumina le-a pălit. Unde crezi că ar trebui să le țin? De obicei, stelele trăiesc pe cer. Atunci trebuie să le punem la loc. La loc pe cer? Cum să facem asta? Prima steluță e gata? Și... împingeți! O arunc! Bună prindere, Will! Wow! Ce-i asta? Holly a găsit stelele căzătoare văzute de noi. Încercăm să le trimitem înapoi pe cer. O să ai nevoie de ceva mult mai puternic decât un leagăn. Se joacă cineva cu mingea? Ta-da! Ăsta-i lansatorul de stele! Să-l ducem pe terenul de joacă, să-l probăm. Gata? Și 5, 4, 3, 2, 1. Decolarea! Decolarea! Se înalță sus. Decolarea! Dar nu destul de sus. Stelele mele! Ce-a fost asta? Suntem atacați! Suntem atacați! Măgâdilă! Stelele mele sunt tefere? Par tefere. Stele, dar încă nu s-a făcut noapte. Sunt stelele căzătoare de astă noapte, Moș Martin. Le-a găsit Holly. Și încercăm să le trimitem la loc, pe cer. Păi strălucesc ca stelele. Ce vrei să spui cu asta, ca stelele? Chiar sunt stele. Mi-e teamă că nu, Holly, dar sunt la fel de speciale. Astea sunt crisalide. Ce sunt? Crisalide? Sunt casele ciudate ale omizilor? Înainte de a deveni fluturi? Nu numai fluturi, omizile se pot transforma în tot felul de creaturi zburătoare. Wow! Și când vor ieși? Nu știm sigur, dar până atunci să le punem înapoi pe crengile mele. La o parte, sunt cea mai potrivită pentru treaba asta. Deci astea chiar nu sunt stele? Să-i spunem lui Holly despre surpriza cu stele? Mulțumesc, prieteni! E o mare surpriză! Crezi că noaptea asta o să fie mai multe stele căzătoare, Rosie? Sper, Țup-Țup! De data asta trebuie să văd una. Hei, Manny! Vrei să te joci? Nu, mulțumesc, Will. Păsările nu au talent la prins mingea. Priviți! Chestiile alea stelare ies din carapace. Ce sunt oare? Pufușori! Wow! De ce se clatină? Trebuie să învețe să zboare. Păzea! E în ordine, micuțule. Te prind eu. L-am prins. Ați văzut? Pot să prind. Ești foarte talentat, Manny. Știam eu că o să poți. Sunt mai uimitori decât stelele căzătoare. Mulțumesc, prieteni! Holly? Rosie? Ce
e Țup-Țup? Dacă ai fi o stea, ce fel de stea ai fi? Una care stă și strălucește pe cer. Nu crezi că te-ai plictisi? Eu aș vrea să fiu o stea căzătoare sau o stea săltăreață. O stea săltăreață? Există așa ceva? Aș fi o stea țopăitoare grozavă. Uite, boing, boing, boing. Ai putea fi o stea somnoroasă, Țup-Țup. Presupun. Boing! Vesela